țară nepăcătoasă și lumească m-am încredințat și semănând păcatul cu secera am secerat spicele lănăvirii și în loc de snopi am grămădit stogurile faptelor mele, care le-am și răsădit, nu în aria pocăinței. Și te rog pe tine, prea veșnicul lucrătorul nostru Dumnezeu, vântură pleava lucrurilor mele, în vântul milostivirii tale, și adună grâu iertarea sufletului meu, încuindu-mă în jitnița ta cea cerească și mă mântuiește. Să cunoaștem, fraților, puterea tainei, căci prea bunul Părinte, întâmpinând pe Fiul cel curvar, care s-a întors de la păcat, la casa cea părintească îl îmbrățișează și iarăși îi dăruiește cunoștințele slavei sale și veselie de taină face celor de sus, junghii vițelul cel hrănit, ca noi să viețuim cu vrednicie celui ce a junghiat atunci, iubitorului de oameni, Părinte, și celui slăvit ce s-a junghiat, Mântuitorului sufletelor noastre. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Binecuvintează, preacuvioasă Părinte, ca să vorbesc. Pentru veci. Amin. Preacuvioși părinți și frați și iubiți credincioși, știința tuturor științelor, filozofie mai presus de toată filozofia,
și esența, ca să zicem așa, a tuturor lucrărilor și în special a lucrărilor duhovnicești sub soare pentru oameni și în special pentru creștinii ortodoxi este pocăința. Acest cuvânt dumnezeiesc, această lucrare dumnezeiască care ne-a lăsat-o nouă spre îndreptare, spre împăcare, spre mântuire. Dacă privim numai de la începutul anului încoace, începând cu sărbătorirea Sfântului Ioan Botezătorul, vorbește despre pocăință și a trăi pocăință. Imediat prima duminică după această sărbătoare, când Mântuitorul nostru Iisus Hristos a venit la predică, la fel vorbește despre pocăință și ne-a arătat ce este pocăința. Ca om adevărat, fiind și Dumnezeu adevărat, dar ca om adevărat ne-a arătat ce înseamnă pocăință. Nu este timp să punem în detaliu aici lucrările Mântuitorul nostru Iisus Hristos ca om. Dacă vă aduceți aminte numai de cele 40 de zile de post, a postit și apoi a flămânzit și celelalte lucrări. Apoi, Evanghelia cu Zaheu Vameșul. Vedem hotărârea lui, îndreptarea lui și apoi iertarea, lucrarea de pocăință, lucrarea rostită de Mântuitorul. Astăzi s-a făcut mântuire casei acesteia, după niște acte, niște voințe, după niște hotărâri care le-a pus El. Apoi în Evanghelia Vameșul și Fariseul, la fel, Mântuitorul scoate în evidență pocăința Vameșului și ne cheamă și pe noi să fim și să alegem această lucrare și această stare a Vameșului, pocăința. În duminica următoare se va vorbi despre înfricoșata judecată. Deci iată Mântuitorul de la începutul anului, ca să zicem așa mai bine, de la începutul vieții fiecărui creștin, din fragi de copilărie, an de an, duminică de duminică, sărbătoare de sărbătoare, ne cheamă la această lucrare a pocăinței. Că am spus, este, dacă putem să vorbim așa, știință mai presus decât toată știința. Toată știința, toată filozofia din veacul acesta rămâne aici. Nu se ridică dincolo, nu ajută cu nimic dincolo la mântuire. Iar pocăința și toate celelalte lucrări care ne lăsa Hristos, toată învățătura, ne urcă de aici, de pe pământ, și nu numai învățătura, și lucrarea. Că Mântuitorul nostru Iisus Hristos spune, cel ce va face și va învăța, adică va învăța și va face, mare se va chema Împărăția lui Dumnezeu. Dacă nu mai știm, și diavolul știu, și nu trecem la lucrare și la făptuire, atunci ne asemănăm cu duhurile necurate și este vai de sufletele noastre. Deci am spus, duminica care vine ne vorbește despre înfricoșata judecată. Mântuitorul pune aceste etape de pocăință și cei care au urechi de auzit să audă, așa cum spune el în multe evanghelii. Urechi avem toți de carne, care mai are și urechi duhovnicești, atunci se schimbă, se îndreaptă, se ridică de la pământ, din lucrare duhovnicească, se urcă pe treptele duhovnicești, se îndumnezeiește, se sfințește și vine în nădejdea mântuirii.
Și ca să spun așa, toate aceste evanghelii ne pregătesc pentru etapa de bază și una din aceste etape foarte de folos spre mântuire, postul Paștelui. Această perioadă este așa de importantă pentru mântuirea noastră și deși Evanghelie cu Evanghelie, etapă cu etapă, ne duce la această pregătire. Iar dacă omul, cum spuneam, are numai urechi de carne și nu înțelege, îi se pune în față Evanghelia înfricoșate judecăți. Și atunci, ce se va întâmpla? Azi, mâini, poimâine, peste o săptămână, peste o lună, peste un an, fiecare ne ducem de aici să ne prezentăm în fața lui Hristos. Dacă nu ascultăm, dacă nu luăm aminte la cuvântul Mântuitorului, atunci judecata este dreaptă și, precum separă păstorul oile de capre, așa Mântuitorul va separa pe cei drepți de cei păcătoși. Nu se știe care vom ajunge la Sfânta Înviere de aici sau din familie dumneavoastră. Nu se știe care ajunge până mâine sau să mai prindem în sfârșitul anului acestuia. Și deși Mântuitorul ne spune neîncetat, pocăiți-vă că s-a apropiat în Împărăția lui Dumnezeu. Și fiindcă în această Evanghelie, ca să zic așa, Mântuitorul era în alt ipostas, în altă fază, pentru că intra în casele vameșilor și păcătoșilor și cărturarii și fariseii se scandalizau de această lucrare a Mântuitorului, ei se considerau pe ei drepți înaintea oamenilor, dar înaintea lui Dumnezeu era, cum spune multe evanghelii, morminte văruite și cum Mântuitorul de multe ori inferează pui de năpârși și de vipere și celelalte. Și ei totdeauna deci se scandalizau. De ce Mântuitorul face milă cu acești oameni păcătoși, acești oameni care sunt în latura, ca să zicem așa, a răului și în posesia diavolului? Și ne pune Evanghelia de astăzi în față, spune că un om avea 2 fii. Aici este vorba de Dumnezeu. Se arată iubirea de oameni a lui Dumnezeu. Deci în multe evanghelii Dumnezeu se numește om pentru că El în marea sa milostivire s-a coborât până la firea noastră umană. S-a micșorat, a luat trupul nostru, a răbdat smerenie, pălmuire, deci s-a coborât până la firea noastră și de aceea în multe parabole și evanghelii El se numește om, ca să arate cât de mare este iubirea Lui față de neamul omenesc. Iar cei 2 fii sunt păcătoșii și drepții. Vedem aici că pe unul îl pune ca cel mai tânăr și unul mai vârstnic. După cum spune Sfinții Părinți, mai tânără este lucrarea păcatului, pentru că omul, ne ducem aminte la creație, omul a fost creat de Dumnezeu bun. După aceea a fost păcatul și fără de legea, dar întâi a fost bunătatea. Și atunci, deși în Evanghelie se pune pe cei păcătoși ca fiul cel mai tânăr, iar pe cei drepți ca fiul mai mare. Și spune mai departe Evanghelia că cel mai tânăr a cerut parte de avere de la tatăl său. Parte de avere care ne-o dă Dumnezeu nouă, fiindcă este vorba de Dumnezeu și am vorbit că Dumnezeu este Cel în persoana omului, lucrurile acestea firești, banii care sunt necesari pentru fiecare om, bunurile cele pământești, slava cât o poate dobândi omul în viața aceasta, înțelepciunea, sănătatea care o dă Dumnezeu,
că toate sunt daruri al Dumnezeu. În viața Sfântului Nifon al Constanțianei, adesea se ruga: Doamne, zice, de atâta timp slujesc ție și Tu nu mi-ai dat niciun dar. Și îi se arată Mântuitorul și îi spune: Nifone, viața nu este dar, apa nu este dar, lumina nu este dar, credința care o ai tu nu este dar, că iată, unii s-au născut în budism, alții s-au născut catolici, alții s-au născut protestanți, alții s-au născut mahomedani și fericiți suntem noi care ne-am născut creștini ortodoxi. Dar dacă să rămânem numai cu numele, atunci vai de sufletele noastre. Deci i-a dat banii, bunurile acestea materiale, sănătatea, înțelepciunea și tot ce mai poate omul dobândi în această viață și duhovnicește, dar prin mila lui Dumnezeu și cu ajutorul lui Dumnezeu. Și spune, Evanghelia s-a dus în țară depărtate. Unii pot să se ducă în țară depărtate, ia că acum s-a întâmplat această lucrare demonică, s-au deschis granițele după 89, a sărăcit acest popor, a distrus industria și toate ramurile prin care omul poate să-și câștige existența și este acest exod de omenire, de tineri și mai vârstnici peste hotare și se duc care încotro. Dar aici nu este neapărat vorba despre acest perelinaj de plecare din țara natală, de locul unde te-ai născut tu, ca om. Acesta este vorba despre depărtarea omului de Dumnezeu. S-a dus în țară depărtată, s-a depărtat de Dumnezeu. Că dacă omul coboară în păcate, atunci, bineînțeles că el se depărtează de Harul Duhului Sfânt primit de la botez, se depărtează de credință, că devine superficial, devine poate necredincios, devine poate ateu, devine poate, mai știu eu, chiar păgân sau dezertează la alte religii, cum se întâmplă și în ziua de astăzi. Și cu acest perelinaj dincolo, în țările acestea apusene, mulți își părăsesc credința, se încuscresc și se fac neamuri cu cei de alte religii și credințe. Și iată pleacă în țară depărtată, dar cel mai important că pleacă, se depărtează de Dumnezeu. Și Harul Duhului Sfânt se depărtează de la el. Și atunci omul uită că este muritor, uită că trebuie să se spovedească, că aceasta este singura și unicul lucru pentru împăcarea lui cu Creatorul și spre folosul și mântuirea lui, uită de importanța rugăciunii, a împărtășanii, a postului, a vieții morale și toate celelalte lucrări. Uită de importanța smereniei, merge mândru, îngânfat ca fariseul din Evanghelia din duminica trecută, duminicile dinainte, și iată se perindă pe acest pământ în această țară depărtată, în lucrarea păcatului, în întuneric, și spune că s-a dus acolo și toate aceste daruri care i-a dat Dumnezeu, prin sănătate, prin înțelepciune, prin bani, prin bunurile adunate, le-a cheltuit în desfrânări și destrăbălări. Dacă ați fost cu luarea aminte la apostolul care s-a citit astăzi, ați văzut, vorbește destul de clar despre acest păcat urât și păcat greu care decimează și stăpânește pe majoritatea tinerilor și mai vârstnicilor din societatea noastră. Păcatul desfrâului. Este strigător la cer, fraților. Strigător la cer. Pentru că Mântuitorul spune destul de clar: pe desfrânați și prea desfrânați îi va judeca Dumnezeu și îi va arde focul cel veșnic. Nu păcatul numai cu fapta este înfierat de Dumnezeu. Gândiți-vă ce spune Mântuitorul, ne dă două pilde. Și la aceste două pilde facem referință la toate celelalte păcate. Zice, cine urăște pe fratele său, iată și ucidere de om a făcut. Când e vorba, dacă aici
Ne gândim la nivelul minții. Are cineva asupra ta ceva sau tu ai și îți faci fel de gânduri de răzbunare, atunci ești înfierat în rândul ucigașilor. Cel ce a privit la femeie sau femeie privește la bărbat și a poftit, iată așa prea curvit. Deci iată deja ești spus ori femeie, ori bărbat, ori tânăr, ori mai vârstnic în starea omului păcătos, căzut, desfrânat. Dar ce se întâmplă astăzi în societatea noastră? Ce se întâmplă mai ales cu acest perelinaj în apus chipurile că să-ți câștigi existența? Multe familii dezbinate, cum am spus înainte, se căsătoresc chiar cu alții de alte religii și apoi păcate peste păcate, tăvăleală peste tăvăleală, adânc peste adânc, cum spune în Sfânta Psaltire, adânc pe adânc cheamă. Deci iată, omul dacă a căzut într-un păcat cade, dacă a acceptat gândul, cade cu fapta și de acolo se tăvălește până ajunge la deprindere și poate să fie la desnădejde și poate să ajungă și la sinucidere. Câte lucruri se întâmplă în ziua de astăzi, că mulți își iau viața, nu atât pentru lipsurile acestea materiale și pământești. Ne ducem cu mintea la Sfinții Martiri brâncoveni, ne ducem cu mintea la toți martirii neamului acestuia, ne ducem cu mintea la cei din închisori, ne ducem cu mintea la toți mucenicii și mucenițele de pe toate meridianele globului, de la începutul creștinismului și până astăzi. Au fost și săraci, au fost și bogați. Nu pentru aceasta este, să zicem așa, lepădare sau superficialitate în credințe, nu. Că dacă ești sărac, te ajută mai mult. Dacă înțelegi sărăcia, dacă trăiești cu Dumnezeu Cel ce s-a făcut sărac pentru mântuirea noastră și mulți atâția săraci, dacă înțelegi aceasta, dacă nu, atunci te apuci de păcate, ajungi la desnădejde, de descurajare și te afunzi în prăpastie. Deci și-a cheltuit averea în destrăbălări și în păcate și vorbeam că acest păcat decimează. Cei mai vârstnici, puțini sunt care iau o măsură pentru sau întreprind ceva pentru copiilor, pentru nepoților, foarte puțini sunt, pentru că și ei s-au întunecat la minte, majoritatea s-au întunecat la minte. Televizorul este în fiecare casă, internetul aproape în fiecare casă. Și acolo ai posibilitatea să te duci în lung și în lat pe toate meridianele și pe toate ce a născoșit Satana ca să-ți iei timpul, ca să-ți întunești mintea, ca să te pogoare el la adânc. Are el grijă. Și cei care sunt răspunzători de cei mai tineri nu-și fac datoria. Începând de la episcopi, preoți, călugări, mamă și tată, instructori în școli, că acum s-a întâmplat și să fie și acești instructori de religie. Te duci în fața copiilor îmbrăcat așa că mai știu eu, ca din poze sau ca din desen sau ca la filme, și să înveți el de la tine. Îi spui, dar nu se prinde nimic. Exact cum arunci nuca în perete. Așa și la copilul tău. Îi spui una și alta dacă vede viață destrămată, destrăbălată. Dacă vede că tu ca tată și ca mamă nu ai o viață cuvincioasă, o viață morală, o viață exemplară, trăitoare în esența ortodoxiei și a credinței, ce să învețe copilul? Îi spui vrute și nevrute. Îl scăp la discotecă, îl scăp la mai știu la păcate trupești, îl scăp la yoga, îl scăp la alte, la satanism sau mai știu eu. Dacă n-ai știut să iei, dai din sufletul tău, să arăți cu exemplu, atunci iată ce se întâmplă în societatea noastră. Și iată acești fii risipitori ai neamului nostru. Într-o oarecare măsură mai afundați sau mai puțin afundați. Și vârstnici, și mai puțin vârstnici, și tineri, și chiar
copii din fragilă vârstă, la 12, la 13, la 14 ani, că se aude că tinerele acestui neam, începând de la 12 ani, rămân însărcinate și câte altele. Este jalnic și strigător la cer. Ce facem noi? Au ieșit în stradă, pentru că fac paranteză pe marginea acestei Evanghelii. Nu-i neapărat modamos să vorbesc despre Evanghelie, pentru că aici spune despre pocăință, despre întoarcerea fiului răspitor. Și eu sunt un fiu răspitor. Și tu, și altul. Nu vi se pare că dacă te spovedești regulat, dacă mergi regulat la biserică, de acum ai terminat, ești înger și îți mai lipsește aripile? N-ai terminat. Cel ce va răbda până la sfârșit se va mântui. Gândiți-vă că atâția oameni au căzut. Gândiți-vă că sunt apostol Petru. Gândiți-vă că atâția pușnici au căzut în păcate și în fără de legi. Deci, cum spunea un bătrân, toamna se numără boboșii. La sfârșitul nostru se numără. Dumnezeu contabilizează atunci, la sfârșit. Dar fiecare zi poate să fie ultima noastră. Fiecare zi poate să fie mai aproape de judecată și de întâmpinarea noastră cu Hristos. Și deși dacă prin Evanghelia de astăzi mă trezesc eu, tu, la altul sau altul și cei din familia dumneavoastră, dacă se trezește neamul acesta, dacă se trezește piatra neamț, se întoarce la pocăință, se schimbă, a fost dat jos Emil, vine altul ca prim-ministru, cu lauri, cu câte alte, cu slave, cu câte celelalte. Dumnezeu ne spune în Sfânta Scriptură, nu vă nădăjduiți spre boieri, spre fiii oamenilor, în care nu este mântuire. Trebuie să-și fie niște legiuitori, dar nădejdea noastră trebuie să fie înainte la Dumnezeu, să ducem viață curată, morală, să vă educați copiii în spiritul trăirii profunde, dragoste de Dumnezeu și dragoste de veșnicie. Și pe cei care ei aveți în subordine, tată și mamă, preoți, episcopi și toți ceilalți. Și atunci va învia neamul acesta și noi acești fii risipitori ai României vom auzi și noi cuvântul lui Dumnezeu și vom vedea lucrările lui Dumnezeu asupra noastră. Vom vedea cum, ca să nu trec mai departe, o să spun atunci. Și zice că s-a făcut foame. S-a făcut foame. Acolo în țara depărtată, unde s-a dus el, s-a făcut foame. Dacă ți-ai cheltuit toate lucrările care ți-a dat Dumnezeu, toate harurile, toate bunătatea și milostivia lui Dumnezeu care s-a revărsat asupra ta, atunci s-a făcut o foame duhovnicească. Este acum criză. Toată lumea strigă că este criză. Criză în Statele Unite, criză în Europa, criză în România, criză în care. Criză inventată, criză organizată, tocmai ca să ne aducă la prochimel. Globalizarea, un președinte unic, un conducător unic al bisericilor, începând cu ecumenismul, cu toate celelalte, și trebuie să ne ducă la prochimenul lor. Dar noi îl avem pe Hristos, îl avem pe Dumnezeu. Noi trebuie să ne prezentăm înaintea lui Hristos. Foamea cea mai mare este pentru că știm multe, și noi călugării, și preoții, și episcopii, și credincioși care veniți la biserică, dar puțină este lucrarea, puțină este trăirea. Știm, dar nu trăim. Cel mai mult cere de la noi Dumnezeu dragostea. Zice să-L iubim pe Dumnezeu din tot sufletul, din tot cugetul, din toată puterea și pe aproapele nostru ca pe noi înșine. Aproapele nostru este fiecare om. Uite copilul acesta, este aproapele meu. Și celălalt, și celălalt, și străinul, și cel care a căzut în desfrânare, și cel care a căzut în mândrie, și cel care a căzut în beție, și cel care nu că nu mă interesează decât de tata, de mama, de copilul meu, de pătrățica mea. Și n-am nevoie, pot topul după mine, nu mergi creștine la cer. Nu mergi, românule, dincolo în bucuria veșnică. Nu-ți spun eu, îți spune toate Sfintele Evangheliei, îți spune toată Sfânta Scriptură, toată învățătura Sfinților. Nu fii egoist. Neamul acesta a fost plămădit în dragoste, neamul acesta a fost plămădit, n-a întinde mâna 6 jertfi pentru aproapele. Jertfa cea mai curată este să aduci un sufletel la mântuire. Dacă vezi în familie noastre să nasc 1-2 copii
și multe familii nici pe aceștia nu-i duce la mântuire. Ce ai făcut tu pentru dragostea lui Dumnezeu și pentru aproapele? Nici pe tine nu te mântuiești, nici pe alții nu-i mântuiești. Nici pe cei care pe unii i-ai dus la abatoare, iar pe aceștia care se împuțintei nu i-a dus măcar la Hristos. Nu mai zic pentru alții, pentru un străin, pentru un vecin, pentru un coleg de muncă sau mai știu eu. Aici este, fraților, esența pocăinței. Aici este întoarcerea fiului risipitor și a fiilor României și a fiilor neamul acesta din moșila și de răutățile păcatelor, a desfrâului, că desfrâul nu este numai cu trupul, desfrâul este și cu limba, că de apuci și spui vrute și nevrute și judeci de la un capăt la altul și pe unul și pe altul. Când te întinzi la părdelei și păcate, ai văzut la televizor fel de lucruri și la locul de muncă le spui unul și altora în loc să taci, să te rogi, să te gândești la moarte, să te gândești la păcatele tale și cu ce faci desfrânare. Nu mai zic când fui cuvinte pornografice și potlogorii și câte alte fără de legi. Iată, asta e înțelesul care trebuie să-l cuprindem noi din Evanghelie de astăzi. Că fiul risipitor și mulți din noi suntem în țară depărtată, adică ne-am depărtat de Dumnezeu. Am venit cu trupul astăzi în biserică, dar suntem depărtați de Dumnezeu. Mulți din noi și din dumneavoastră vor pleca de pe ușa bisericii, se vor duce din nou la lucrările care le au. Unii care trăiesc în concubinaj din nou la păcate, la fără de legi, unii care s-au cuprinși de mândrie și de orgoliu, din nou la mândria și orgoliul lor, la privatizările lor, la mașinile lor, la grijile lor, femeile din nou care până acum au umblat așa, cu părul tăiat scurt, cu podoabe, cu celelalte, din nou la mândria lor, la fără de legea lor, tinerii și ceilalți care au trăit în păcate, mulți se vor duce din nou la fără de legea lor. Dar fericit este cel care înțelege măcar un cuvânțel din textul Evangheliei de astăzi și din această cuvântare și se va schimba, se va înnoi, se va ridica din moșira păcatului. Că a fost trimis acest fiu al fără de legii, când a văzut că a înfometat, s-a depărtat harul lui Dumnezeu. Și atunci aceasta este foamea. Foamea nu, că omul nu va trăi numai cu pâine și cu bucate, și cu tot cuvântul care iese din gura lui Dumnezeu. Gândiți-vă la Sfânta Maria Egipteanca, cu 2 pâini jumătate a plecat în pustie. Gândiți-vă la alte pildele din Evanghelie și din viețile Sfinților, spune 3 femei, o femeie care era de vază și cu 2 slujnici, a împărțit tot la săraci, pentru că vrea un bărbat să o ia cu silnicie, să-i fie soție lui, dar mai mult să trăiască în desfruș, fără de lege și în plăcerile lui păcătoase și necurate, cum e astăzi, nu se mai satură de păcate. De-abia după 10 și 20 de ani, 7 ani, 8 ani, 5 ani, să mai trezește și mai este biserică, mai este un Dumnezeu. Păi hai să vedem, poate ne-a primit popa acela să ne cununi cumva. Dar e târziu poate pentru unii, că se distramă imediat. Câte am văzut de este? Și știți și dumneavoastră câte s-au întâmplat. Și această femeie s-a dus acolo și-a luat slujnicile, a fugit din calea acelui om al fără de lege și al destrăbălării și al păcatului, al curviei, s-a dus într-o pustietate, într-o râpă și le rănea păsările cerului, rupea ramuri de acolo din copaci, era într-o țară cu climat blând și pe tot anul creșteau în pomi fructe. Rupea fructele și le ducea acolo în râpă și le rănea. Vedeți mila lui Dumnezeu? Umblăm după multe griji și multe adunate și tot adunate, dar uităm de ce este important de mântuire. Uităm că suntem muritori și trebuie să ne prezentăm la judecată. Și s-a dus, când a venit foamea, s-a dus în acei țară depărtată. S-a lipit de unul din locuitori. Și Evanghelia tălcuiește așa, s-a lipit pentru că omul păcătos, de cine se poate lipi? Nu se lipește de Dumnezeu. În păcătoșenia lui, în întunericul lui, în căderea lui și în răzvrătirea lui în păcate se lipește de diavolul. Și atunci diavolul l-a trimis pe moșile lui. Care sunt moșile de astăzi și din totdeauna a diavolilor? În primul rând sunt, astăzi ca să vorbim, discotecile, casele de prostituții, acolo unde se fac avorturi. Sunt atâtea locuri unde se fac avorturi, 2 copilași, 1 sau 2.
Pe urmă, farmaciile care se vând anticoncepționale, sunt ei cu iertare că vă spun, e realitatea. Poate mă veți judeca că sunt aspru, dar e realitatea. Poate dacă se trezește cineva. Eu știu din spovedanii că din mila lui Dumnezeu cum a pus așa un nemernic, de ani de zile spovedesc oameni. Și știu cum este pulsul României și chiar altor țări ortodoxe. Știu care este pulsul. Deci acele farmacii, acei lucrători acolo care vând anticoncepționale, sterileti și toate celelalte lucrări moderne, acele lucruri moderne care împedică zămislirea, toți acele sunt locașurile satanii. Pe urmă, toate acele organizații oculte în care se plănuiesc câte alte lucruri pentru destrămarea credinței și a bisericii ortodoxe. Și sunt mulți ghețe românași, mai ales din cei care zic că au făcut o leacă de școală mai multă. Au o facultate, au un master, au un doctorat, aleargă ca însetații acolo la aceste organizații oculte și se înscriu și ei și intră și ei acolo. Și nu știi că e spre pierzarea lor. Nu știi că nu poate sluji la doi domni. Mântuitorul ne spune destul de clar, nu puteți sluji la doi domni. Nu te poți să slujești lui Dumnezeu și aceluia care e arhitectul Universului. Nu se poate, nici într-un caz. Pe urmă, dacă ne gândim bine, acele locașuri și țarinele ai păcătoșilor sunt și cei care se încuscresc cu alte neamuri. Se duc și de la ortodoxie, își iau o catolică, să-și iau un catolic, își iau un protestant, să-și iau un mahomedan, sau mai știu eu, trece de la ortodoxie la sectarism, la ioviști, la baptiști, la câte altele, sataniști și toate acestea. Iată, fraților, fiul risipitor al României, întoarce-te, vino la părintele tău. S-a trezit fiul risipitor și așa Evanghelia ne spune să ne trezim și noi. Eu, tu, altul și toți din țara aceasta să ne trezim. S-a trezit și a spus, câți arăgați ai tatăl meu, sunt îndestulați de pâine, iar eu aici pierd de foame. Mă voi duce la tatăl meu și voi zice, am greșit la cer și înaintea ta, nu mai sunt vrednic să mă numesc fiul tău. Fă-mă ca pe unul din arăgații tăi. Iată cuvintele care trebuie să le spună și cel care merge la biserică și care m-am spus înainte că îi se pare că este credincios, că a ajuns de săvârșit, dar nu pus pază pe limbă. Judecă și o sândește de la un capăt la altul. Sunt puține cei care, după ce au lăsat păcatele grele și fără de legile, să tragă fermoaș pe gură și pe minte, să nu mai judece, să uite numai în sufletul lui, să plângă, să suspine, să tânguiască, să verse lacrimi și pentru aproape, îl vede în cădere pe fiul său, pe fiica sa, pe soțul său, pe soția sa, pe prieteni, pe vecini, pe străini, pe cel la Constanța, pe cel la București, varsă lacrimi. Doamne, nu lăsa să piardă, Doamne. Mi-e milă de el, Doamne, că și eu am fost un nemernic, un păcătos. Vreau ca și aceștia să-i primești, să-i mântuiești ca pe fiul risipitor. Asta e lucrarea creștinului adevărat, aceasta e lucrarea înaintașilor noștri, a străbunilor noștri. Asta trebuie să fie și pentru noi. Ne cheamă de acolo, din cer, străbunii noștri. Veniți și voi, fraților. Cum spunea Părintele Cleopa, că aduc aminte aici, de multe ori când venea pe grupuri întregi la dânsul și le vorbea, zice, cum vă văd aici, așa să fiți în rai cu toți, să vă pui într-o trăistuță să vă duc la rai. Ne cheamă, dar trebuie să facem și noi ceva, fraților. Și ați văzut ce s-a întâmplat în Evanghelie? Părintele, care este Dumnezeu, a venit încă el fiind departe. Departe, adică nu era desăvârșit, nu s-a ridicat cu totul din păcat. Nu m-a opus gândul. A pus gândul că să se întoarcă de la păcate, de la răutăți, de la fără de legi. Și Dumnezeu, eu știu gândul, că Dumnezeu știe gândul nostru și Dumnezeu ne știe până la sfârșitul vieții. Mai înainte de a mă naște, eu toate sunt scrise în cartea vieții. Dumnezeu știe ce o să fie cu noi, nu este predestinație. Dar când te întorci și Dumnezeu se întoarce, când te afunzi în răutăți, Dumnezeu te lasă. Și mai folosește fel de medicamente. A venit, a căzut pe grumazul lui, l-a sărutat, i-a dat haina, adică l-a iertat, i-a dat haina cea bună, care a primit-o la botez, haina curată, și haina care a primit-o și la spovedanie, dacă a făcut o spovedanie curată, cu lacrimi, ca femeie din Evanghelie, ca Sfântul David,
i-a dat inel din nou în mână, adică armura Duhului Sfânt, i-a dat încălțăminte în picioare ca să meargă, să alerge pe calea faptelor bune și i-a dat, a junghiat vițelul cel îngrășat, adică i-a dat, l-a unit cu trupul și sângele său. Iată și primeați păcătoșii, care se întorc cu tot sufletul, se schimbă, primesc cerul în mijloc, în inima lor. Și ca să nu lungesc prea mult, spune acolo că cel mare, venind de la țarină, cum a făcut veselii, venind de la țarină, adică din lumea aceasta întreagă, reprezintă pe drepți, spune că s-a mâhnit, a auzit acolo cânte și veselii, s-a mâhnit. Drepții niciodată nu se mâhnesc pentru un păcătos care se întoarce. Aici este vorba în Evanghelie să faci, poți să zicem așa, referință pentru drepții de pe pământ de aici, care nu sunt desăvârșiți. Cum spuneam înainte, ai ajuns te-ai curățit din niște păcate grele, niște balastru al răutăților, de ucidere de copii, de mândrie, de egoism, de mai știu eu, alte răutăți, de curvii și toate celelalte. Dar n-ai ajuns de săvârșit. Dacă nu ți-ai pus fermoar la gură și la minte, n-ai ajuns de săvârșit. Și atunci, oarecum vine oarecare mâhnire când vezi cu unul care o trăită în fără de lege, în păcate, în răutăți, Dumnezeu îl primește și pe el. Dar trebuie să ne bucurăm. Sau mai mult face Evanghelie referință la cărturari și farisei, că așa începe, care se mâhneau că Mântuitorul primește la pocăință pe oamenii păcătoși. El spune, n-am venit pentru cei drepți, pe cei păcătoși să mântuiesc. Deși, fraților, din Evanghelia de astăzi, asta trebuie să învățăm. Suntem fii risipitori ai neamului acesta. Dacă vrem mântuirea, schimbarea noastră este ca fiul cel risipitor și desfrânat. Pun în gând, de astăzi înainte, din clipa aceasta, nu mai fac păcate. Mă duc la părinte, mă voi duce la părintele meu și voi zice, Tată, am greșit la cer și înaintea ta. Nu mai sunt vrednic să mă numesc fiul tău, pentru că de la botez am fost fiul tău. Călcând poruncile tale, am ajuns un om al fără de lege, al păcatului, mă asemăn cu diavolii, dar vreau din nou să mă mântuiesc, primește-mă. Și Dumnezeu va veni, te va primi, te va înconjura cu mila lui, cu darul lui și te va pune din nou în starea care ești. Și asta se întâmplă și la spovedanii. Dacă la păcatele am greșit după taina botezului, avem spovedania, vine postul mare, seliți-vă, întoarceți-vă și Dumnezeu ne primește și vom primi bucurie și mântuire. Amin. Mă înrădnicești fără de o să împărtășesc prea fratele tale taine, cântare păcați, să zici amin. Cine tale cele taine, fi Dumnezeu, să spărtași, mă primești, că nu voi spune prea șmașă că taina ta. Din sărutare îți vedea că văci că în harul mă trăiți mărturiție. Pomenește-mă, Doamne, în viața ta. Nu spre judecată sau spre o sândă, să fie împărtășesc de pe taine, că mă bine cu fratele. Ne-am taine de sare? Părtășesc Dumnezeu, Andrei, nu? N-ai mâncat nimic de aseară? Părtășești Dumnezeu, cum te cheamă? Gura mare. L-au mâncat?
același lucru. Nu am cal? E cal. Bun, 5, hai mă. Ești să-și faci. Nu trebuie. Nu-i mult. E, pa. E, Tim. E, așa. Bă, nu dai. Nu. E, pa. Hai. E. Mântuiește, Dumnezeule, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Am văzut